Fraților, vă salut! Bine v-am regăsit la o nouă discuție în domeniul frizeriei, dar nu înainte să începem, apasă pe butonul de like pentru că mă ajută foarte mult și dacă îți dorești să mă susții, trebuie să faci asta chiar acum. De astăzi vom aborda un subiect mai sensibil în domeniul frizeriei. Am observat în ultima perioadă că este ca un trend așa care a luat-o foarte mult în sus și anume prețul tunsorilor masculine. Da, vorbim de tunsorile bărbătești pentru că eu asta mă ocup, asta predau, în domeniul ăsta profesez. Am observat în ultima perioadă de timp că prețurile tunsorilor au cam explodat, adică sunt foarte mulți frizeri care și-au crescut prețurile, unele justificate, unele nejustificate. Nu văd un lucru rău în toată treaba asta atâta timp cât tu, ca lucrător, vii și cu ceva în plus. Dacă ți-ai scumpit unsul de la 30 de lei, l-ai făcut 60 de lei, ți-ai dublat prețul, automat trebuie să ai și ceva adăugat în plus. Sunt conștient și sunt total de acord, știm cu toții că s-au scumpit foarte multe chestii în ultima perioadă, pe care o să intrăm în subiectul scumpirilor, pentru că știm cu toții că toate au luat-o razna în ultima perioadă, mai ales prețurile au sărit în aer la tot. Dacă calitatea pe care tu o oferi, bineînțeles, își justifică acel preț, dacă tu vii cu un plus către clientul tău, dacă îi oferi, eu știu, dacă până acum nu îi ofereai o băutură, să spunem, sau ceva din partea casei, dacă tu aproape ți-ai dublat prețul sau l-ai crescut cu 30-40%, ar fi ideal ca și el să... Oricum el simte această scumpire, dar să se simtă oarecum ok și puțin confortabil când îți dă un preț mai mare, știind că primește și ceva în plus. Nu sunt de acord și observ, pentru că sunt mulți care fac această greșeală, tun pe prețuri mari sau au crescut prețuri, în schimb calitatea poate este destul de scăzută, calitatea tunsorii, sau timpul alocat. Dacă înainte să te iei 30 de minute la o tunsoare și luai 40 de lei, nu poți, după părerea mea, să stai tot 30 de minute la acea tunsoare și să iei de acum 80 de lei sau 100 de lei. Este foarte important ca în momentul în care crești prețul, bineînțeles, să crești un pic și durata timpului alocat acelei tunsori, pentru că știm cu toții că atunci când aloci un timp un pic mai mare unei tunsori, și calitatea, bineînțeles, va fi mult mai bună, pentru că tu vei avea mai mult timp să îți aloci detaliilor, pentru că detaliile de cele mai multe ori fac diferența în orice tunsoare. Principala greșeală pe care o fac foarte mulți, mai ales cei care sunt la început de drum sau care profesează nu de foarte mult timp în acest domeniu, este că se iau după trend și bubuie și ei prețurile, chiar dacă calitatea pe care o oferă sau chiar dacă încă nu au o bază mare de clienți, iar calitatea nu este una foarte bună, în goana după bani și dorind să facă mai mulți bani cu muncă mai puțină, scumpesc prețurile, iar de cele mai multe ori acesta nu este un lucru foarte bun, deoarece sunt fer convins că lucrurile astea te trag înapoi. Atâta timp cât tu soliciți un preț mai mare, fiecare client care ție îți va plăti această sumă, bineînțeles că va avea și dorința ca el să fie foarte bine tuns, va avea pretenția ca în momentul în care se ridică de la tine de pe scaun totul să fie perfect. Bineînțeles că acea sumă trebuie justificată de către frizer. Tu fiind la început de drum, poate calitatea pe care o oferi nu este una foarte bună, iar clientul, dacă va pleca nemulțumit, bineînțeles că probabil îți va spune ție treaba asta, se va lăsa cu recenzii negative pe internet, pe aplicațiile de programări, iar aceste chestii nu vor face decât pe tine să te tragă în jos. Celor care sunt la început de drum, și am spus-o întotdeauna, să ceapă mai ales sau să scumpească din scurt prețurile. La început să fie o sumă modică, bineînțeles că nu este ok să tunzi nici pe gratis, atâta timp cât deja începi să te miști binișor, să tunzi cât de cât ok. Poți să lași cel puțin când ești la început, lasă la aprecierea prietenilor tăi sau celor pe care tu îi tunzi să îți lase cât doresc ei, apoi începe cu o sumă mică, undeva la 25-30 de lei, dacă tunzi o perioadă acasă. Mai auzeam anumite situații în care frizeri tundeau acasă și luau câte 50-60 de lei și te tundea pe un scaun de 200 de lei la o măsuță, ceea ce nu mi se pare foarte corect, nu este deloc profi. O altă problemă reprezintă de obicei cei care nu sunt de profesie, cei care investesc o sumă destul de mare probabil într-un salon, iar dorind să scoată cât mai repede investiția, se
ei hotărăsc să pună prețuri foarte mari la tunsori, chiar dacă nivelul angajaților nu este unul foarte ridicat de obicei, ori sunt începători sau sunt persoane care, chiar dacă tund de o anumită perioadă de timp, încă nu oferă tunsori top, dar el ca și proprietar își dorește să scoată investiția mult mai repede și recurge la aceste prețuri destul de mari. Tocmai din această cauză, foarte multe saloane se închid și chiar s-au închis în ultima perioadă. Dacă intrați pe OLX, veți găsi multe saloane care sunt puse la vânzare. De multe ori aceste lucruri nu sunt luate în considerare. Ei nu se gândesc că, băi, de ce nu merge salonul sau de ce îmi pleacă clienții sau de ce nu ni se mai întorc clienții. Este foarte simplu, pentru că în momentul în care tu soliciți un preț destul de mare, dar calitatea pe care o oferi nu justifică acel preț, bineînțeles că acel client va fi nemulțumit, probabil va spune treaba asta și prietenilor lui și bineînțeles el nu se va mai întoarce la tine pe scaun. Prețul mare nu este o problemă. Întotdeauna am spus că în momentul în care știi că oferi un lucru de calitate, devii un pic cunoscut, începi să ai urmăritori pe internet, lumea te caută, ești foarte solicitat, bineînțeles că atunci îți poți crește și prețul. Dacă clienții tăi toți sunt mulțumiți, dacă tu ceri, poți să ceri și 100, 150 de lei, 200 de lei. Dacă ai clienți care ție îți vin permanent și îți oferă această sumă, iar ei la final sunt mulțumiți, este foarte bine. Sunt persoane care tund pe foarte mulți bani, dar au clienți, au saloane foarte elegante, ei au ceva experiență în domeniu, iar pe lângă partea practică, adică ca și tunsoare pe care o stăpânesc destul de bine, au și o altă calitate, să zic, calitatea omenească. Știu cum să fac acel client să se simtă bine, relaxat la ei pe scaun, știu să vină și cu extra beneficii pentru client, oferindu-i, bineînțeles, mereu din partea casei câte o băutură, cum ar fi o cafea. Am observat unde se mai ofereau și ceva pahare de whisky, coniac, o apă, un suc, orice oferi extra clientului tău, aceste lucruri vor duce la, bineînțeles, la fidelizarea clientului, iar acel client nu se va simți, eu știu, înșelat sau că l-ai furat sau că doar i-ai cerut un preț mare pe tuns și l-ai tuns imediat ca el să plece, să poți băga altul, să poți să faci mai mulți bani. Nu este un lucru greșit să ceri un preț foarte mare la tuns, dar asigură-te că atunci când te-ai hotărât să dublezi prețul sau să ți-l crești cu 30-40%, asigură-te că întotdeauna vei veni și cu ceva în plus. Munca pe care orice frizer o face trebuie să fie întotdeauna în favoarea clientului, dar bineînțeles și clienții la un moment dat trebuie să fie îngăduitori și trebuie să accepte că de multe ori frizerii sunt nevoiți să crească prețurile, pentru că sunt anumite situații în care nu poți să-ți mai scoți nici măcar cheltuielile dacă rămâi cu prețurile de acum câțiva ani. Fraților, dacă acest video a fost o placul vostru, nu uitați să apăsați pe butonul de like, nu uitați să vă abonați la canalul meu, iar dacă aveți sugestii pentru următoarele videouri, lăsați-mi în secțiunea de comentarii. Vă salut!